Salutare, bun venit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Rainbow Friends 2. Să știți că eu acum am căștile și doar eu aud sunetul. Am făcut un test înainte să văd dacă se aude. Am făcut un test înainte să văd dacă se aude și pe episod. Ce vor, adică sunetul jocului și nu se aude. Așa că va rămâne ca doar eu să aud sunetul jocului. Ok. Sau dacă se aude, stați puțin, dacă se aude acum la voi, să-mi ziceți în comentarii, dar de fapt stați puțin că mă voi uita pe episod după ce filmez. Ok, acum se încarcă. Data trecută am jucat Rainbow Friends 1 și acum vom juca Rainbow Friends 2. Și v-am promis că ne vom juca cu această cutie pe care am echipat-o acum și că voi încerca să găsesc mult mai multe iteme și să nu mai stau așa de ascunsă. Stați puțin că se aude prea tare. Nu voi da skip pentru că vreau să vedeți și voi aici, ca să știți și voi povestea. Deci v-am promis că... Stați puțin. Așa mai încet. Că dacă am făcut un test înainte, mi-e clar că nu se aude, deci v-am promis că de data aceasta voi sta, adică nu voi mai sta ascunsă chiar așa de mult. Și voi găsi mai multe iteme și chiar așa vom face. Și primul loc în care mă voi duce va fi maze-ul lui Orange, adică labirintul lui Orange. Lui Purple. L-am încurcat pe Purple cu Orange. Ok. Acum Red le va da drumul lui Blue și lui Green. Iată-i. Va fi distractiv. Acum Red se duce să ia și pe ceilalți. Fai. Da. Ok. Acum, primul loc. Mă voi duce pe aici. Deja am găsit. Am găsit și a doua. Ajutor. Oh my god. Oh my god. Stai puțin că vreau să iasă. A ieșit? Voi considera că a ieșit. A ieșit? Eu vreau să iau asta. No! Ok. Unde-i Purple? De ce l-aud pe Blue? Stai ascunsă. De asta puțin că vreau să văd câte am. 4. Deja cineva a fost prins. De acolo. Mă voi mai duce prin castelul lui Blue. Acum, stați puțin. Nu vine. Deci, vreau să vă zic că în noaptea aceasta este doar Blue și Green. Și după va veni și... Unde? Și după va veni și
cum îi zice? Se aude blue. Și după va veni și yellow și după cyan. Gata, le-am dus. Acum haideți pe aici. Ok. A fost cineva pe aici deja? Uite. Aici, una. Dar se aude blue. Mamă, ce era să mă vadă. Tot. Dar eu vreau să merg în direcția aia. Așa. Mă vede, nu mă vede. Poate mă întâlnesc cu el acum. Nea. Dar știți ce nu înțeleg eu? De ce în Rainbow Friends nu poți sări? Ok, am mai adus una. Și acum, vreau să vă zic. Ajutor. Vreau să vă zic partea mea preferată din Rainbow Friends. Ascunde-te! Ascunde! Ok. Vreau să zic partea mea preferată. Asta e partea mea preferată. Să mă dau cu zipline-ul. Deci asta îmi place cel mai mult. Ok, hai să mă duc pe aici. Ah. Au fost toate găsite. Ok. Dar ăsta unde a fost? Ok, nu contează unde a fost ăsta. Acesta. Wait. Se miră că am făcut lumina aceasta. De ce s-au ascuns? Skip. Nu skip. Nu dau skip. Că vreau să vedeți și voi, că poate voi nu știți povestea. Stați că am un păr în gură. Gata. Acum trebuie... acum vine yellow. Și după vine cyan. Cyan cel mai periculos. Ok. Au fost prinși ușor. Ok, deci pe acolo nu e. Nici pe aici. Dar se aude ce... Deci s-a auzit yellow, cred. No. Deci, nu. De ce m-am ascuns? Deci, nu. Nu. Nu mai îmi pasă. Poate să vină blue, green, yellow, cyan. Bine, cyan nu este. Poate să vină oricine, doar că eu mă dau cu mașinuța. No, deci, nu. Eu mă dau cu mașinuța. Mi-a blocat asta. Ajutor. Ia stați puțin. Că pot să trec și fără să dau la o parte. Yeah! Ok, acum să ducem asta. Dacă vine un monstru, mă ascund aici. L-aud pe yellow. Îi aud pași lui yellow. Aud pașii. Ok, ducem aceasta. Deci m-am ascuns din greșeală. M-am ascuns efectiv din greșeală. Și bine că m-am ascuns. Uite-l pe yellow. Ce m-am speriat! Uite. Este pe aici a fost cineva? N-a fost. Dar mă știu să pot cățăra pe scară? Cred că da. M-a văzut blue. M-a văzut blue. Ajutor.
Fugi. Unde e Yellow? Uite, acesta este cuibul lui Yellow. Nu e Yellow. E Blue? Nu e Blue. Uitați, am zis că vă arăt unde trebuie să săriți. Deci Yellow va lua pe sus, da? Săriți aici, când este deasupra, săriți aici. Aici este ca și cum un fel de safe zone. Vine Blue? Ia. Ne-am ascuns la WC. Balon, adică conflabilă. Dar stați puțin, că vreau să mă dau pe roată. Ok, runda asta nu prea colectăm, ok? Runda asta... Deci runda aceasta nu a contat, ok? Nu s-a pus. Ok, deci am adus toate acestea și pai. Trebuie să găsim toate acelea și fiți atenți ce este cel mai rău la runda asta. Parcă, da, vine Sion. Vine Sion. Stați puțin că mi-au căzut căștile. Deci, vine Sion. Și când ai în mână chestiile acelea mici, mingiuțele acestea, nu poți să te ascunzi în cutie. Sau nu vine Sion. Nu mai știu sigur dacă acum sau... Da, nu. Noaptea următoare vine Sion. Bine că nu vine acum. Ok. Totul e mai greu. Stați puțin că m-am blocat. Desigur. Bine, Blue. Ăsta e al meu. Bine. La Purple, din câte văd, sunt doi. Mai trebuie să vină un player. Cred că o voi lua mai bine pe aici. Sincer. Unde-i Purple? E Yellow. E Yellow aici! A plecat? Bă, dar parcă l-am văzut pe Yellow. No. Oh my god. Nu te du acolo! Ok. Ok. Fugi. Am ajuns. Undeva. Aici. Ok. Fugi. Fugi, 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 fugi. Deci, efectiv, am fost așa de concentrat. Ok, nu știu unde e Blue, dar știu că e pe aici. În regulă să ies? Uite și fata asta. Mai așa. Uite-l și pe Green. Nu aud pe nimeni. În cutie. Ok. Acum stăm puțin safe, așa. Să ne relaxăm, că era să ne prindă Blue. Bine, să mă prindă. Și acum mergem în căutare la maze-ul lui Mov. Acolo la Mov. Nu veni, mă! Na. Așa. Oh! Yes!
Nu mai e. Nu mai e nimic. În fine. Ne întoarcem pe aici. Păcat că nu putem sări pe aici. Dar ce frumos fac aceste căpuțurile acestea mici. Stai puțin. Stai puțin. Ascultă? Ok, deci mai lipsește unul. Cred că am idee că e pe aici. Doar cred că e pe aici. Dar doar că știți ce e groaznic? Că monștrii pot veni pe aici. Am văzut? N-am văzut. Mi s-a părut. Doar mi s-a părut. Ok. Am impresia că e pe la castelul lui Blue. Uite acolo. Am avut dreptate. Ajutor! Bate! Aplicat? Doamne! Dacă e Blue aici, nu contează. Dacă e cineva aici, nu contează. Eu duc capul acolo. Doamne, ce m-am speriat când l-am văzut pe Yellow. Ce m-am speriat. Bine că am avut acolo unde să mă ascund. Ok, mai suntem doar 3. Nu pot să cred. Mai este doar o noapte, o singură noapte. Și e cam greuță. Că sunt deja 4 monștri. Blue, green, yellow și cyan. A, nu, și purple, 5. Bine, purple nu e așa de... Adică nu e așa de periculos. Acum trebuie să colectăm zahăr. Perfect. Uite și pe cyan. Da. Ok, acum trebuie iar să găsim zahăr și am rămas mai 3. Perfect. Ok, am găsit o făină. Știu că mai poate fi și pe aici. Aud un monstru. M-a prins. Așa. Nu. Deci, nu. Deci, nu pot să cred că m-a prins. Bine, chiar n-aveam ce să fac. Acolo. Da, eu rămân aici. Sunt doar o cutie mică. Deci eu rămân aici. Am găsit o făină, nu făină, zahăr din acela. Eu rămân aici. Eu nu mai ies de aici. Că m-a prins Yellow și nu știam și nu mai știam dacă mă duce în cuib și nu mă mai duce deasupra la asta, deci, adică la gonflabilă asta, eu rămân aici, în safe zone. Asta e un safe zone, nimeni nu mă prinde, eu rămân aici, ok? Ok. Deci ne-am înțeles.
asta odată când m-a prins Yellow, eu am nimerit pe aici și am ieșit din greșeală în afara hărții, doar că am reușit să ies. Sian. Poate mă prinde. Mi s-a părut că e Sian. Nu e Sian. Ok, nu rămânem aici. Haide că mai sunt doar 2 făini. De ce le zic făini? De ce îi zic făine la zahăr? Mai sunt doar 2 pungi de zahăr de găsit. Eu nu vreau. Dar eu n-am terminat niciodată Rainbow Friends. Tu? Bine, asta e prima oară când mă joc. Bine, nu e prima oară, m-am mai jucat odată când a apărut și după nu m-am mai jucat. Ah! Nu mă vei... Nu! Pleacă. Nu mă, a fost prinsă. Ce mă fac acum? Ia stai. Mai e o fată. E timpul să intru în acțiune. De acum încolo așa merg, ca o cutie. Dacă e prinsă și fata aia, eu mor. Oh! Yay! Bine, mă! Bine! Bine! Și acum vom termina Rainbow Friends 2! Wow! Deci nu pot să cred. Efectiv nu pot să cred. Ok. Deci nu pot să cred. Eu mă bag unde se bagă și fata aceasta ca să fim așa împreună. Nu pot. Nu știu cum să traduc drai. Ah. Sorry. Mi-e frică. Ok, deci mi-e frică. Mi-e frică că stau în spate. Ha? Trebuie pe aici. Sincer nu știu. Că e prima dată când termin. Poate cădem. Dar chiar cum ar fi să cădem așa, cred că ar fi groaznic. Iată. Exit! Exit! Unde am intrat? Ajutor? Ah. Unde-i fata? Bă, nu e corect. Nu e corect, a luat înaintea mea. Păi... Ok. Înainte, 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 înainte. Follow. Fugi! Fugi că mă urmăresc toți monștrii.
Lavă! Ok. E cam danger. Cum adică, mă, danger? Trebuie să urmărim aia. Nu știu unde sunt monștri, dar nu contează. Acum. Trebuie să urmărim vagonul acela. Deci, cred că v-am mai zis. Încolo. Încolo! A pierdut. Da, îmi dau și eu seama unde trebuie să merg. Repede! Haide, repede, că vin toți! Ok. Ok, sper că nu sare acum pe vagon. La gunoi? Sper că am scăpat. Unde? Unde fug? Fugi. Nu pot fugi. Nu. Fugi. Nu, de ce mă urmărește? Ah. Rute. Fugi mai repede. Fugi mai repede. Fugi mai repede. Doamne. Fugi. Am scăpat. Am scăpat. Am scăpat. Deci, nu mai pot. Am țipat, am făcut ca toate alea, dar totuși cu țipetele astea am scăpat. Ia. Doarme pe tron. Unde-i Blue? Păi aici. O să întârziem. What? Asta zicea Red. Doamne, m-aș mai juca jocul ăsta. Dar ce-ar fi eu odată să fac un challenge cu Rainbow Friends? Mai întâi cu Rainbow Friends 1, că e mai simplu. Rainbow Friends, dar nu am voie să mă ascund. Cum ar fi? Aș supraviețui? Deci nu pot să cred că l-am terminat. Știți unde a fost cel mai intens? Când m-a fugărit Sian. Deci când m-a fugărit Sian, a fost cel mai intens, că ea e cea mai rapidă. Doamne! Deci a fost genial. Deci vă recomand jocul ăsta. Mai ales la partea de final. Partea de final e cea mai genială. Când te dai așa cu vagonul. Nu, cum îi zice, mă? Carusel? Nu mai știu cum îi zice, mă. Nu, nici vagon, parcă vagon? Nu știu. Deci vă încercați jocul ăsta, că e genial. Deci doar încercați, ok? Cam atât a fost acest episod. Pa, pa!